Partea faină pe care am realizat-o noi cu pufuleții Gusto, cred că e următoarea. Noi suntem primul brand românesc din industria alimentară românească, recunoscut ca brand în mari retaileri și în piețe din peste 40 de țări. Acest lucru a făcut ca atenția străinilor, companiilor din alte țări, către produsele românești să se deschidă, să dispară parte din barierele pe care noi le-am întâmpinat. Avem exemple în care, datorită nouă, și alți producători români au putut să vândă. Deci, de aici aș vedea marele beneficiu. Faptul că reușești să deschizi ochii unei întregi lumi asupra țării noastre și asupra produselor noastre. Mulțumesc că v-ați făcut timp să stați câteva clipe de vorbă cu noi. Și eu vă mulțumesc pentru invitație, sunt onorat. Aș începe prin a vă ruga să ne spuneți în câteva cuvinte povestea afacerii dumneavoastră. De cât curaj a fost nevoie să începeți o afacere de la zero într-un timp în care în România nu foarte multă lume se gândea la asta? Nu cred că a fost vorba de curaj. Am senzația că persoane sau antreprenori în general au o anumită structură, un anumit mod de gândire și atunci a începe o activitate antreprenorială vine din natura interioară a fiecărui om. Deci se potrivește natural, ca și cum l-ați întreba pe un fotbalist cum a avut curaj să apuce de fotbal. Pur și simplu a simțit că... Adică v-ați născut pentru asta, să înțeleg? Eu cred, da. Eu cred că da. Deci eu cred că una din convingerile mele puternice este că fiecare om are un talent. Când mă refer la talent, nu mă refer la o chestie exagerată gen talentul lui Hagi sau talentul Nadiei sau talentul lui Picasso, ci mă refer la X este talentat la frizerie. Dacă chiar are talent și face cu plăcere, atunci ajunge să fie un foarte bun frizer. Asta îi se spune hairstylist și ajunge să aibă o viață, o meserie pe care o face cu plăcere, care o face cu pasiune, care îi aduce satisfacții. În salonul lui vin celebrități, are aprecierea unanimă și iată cum a-ți urmări talentul te duce să ai succes profesional, social, nu neapărat familiar, că de multe ori munca îți poate distruge familia, exagerată, dar ok. Practic este vorba și de pasiune. Eu zic talent. Deci unul e talentat la cizmărie, altul e talentat la design, fiecare dacă își găsește inclinația naturală și își urmărește acea inclinație, atunci rezultatele sau în meserie. talent în afaceri. Sau talent în afaceri, da. Exact. Am dat exemple colaterale. Încă un exemplu. Poți să fii un medic excepțional, deosebit de bun, dar înseamnă că ești bun de director de spital. Ca să fii director de spital, poți să fii manager. Poți să n-ai nicio legătură cu medicină, dar să fii un foarte bun director de spital. Nu mai este o surpriză pentru nimeni povestea de succes a companiei Phoenixy și a brandului Gusto. După atâția ani de evoluție continuă într-o piață extrem de dinamică, aș îndrăzni să vă întreb, este ceva ce ați fi făcut diferit? Aveți vreun regret? Nu am regrete, dar evident că pe măsură ce avansezi în meseria respectivă, îți dai seama cum ar fi fost mai bine. Regrete n-am, pentru că la fiecare etapă a dezvoltării companiei am făcut ce am crezut, ce m-a dus mintea că ar fi cel mai bine de făcut. Dacă a fost o decizie bună sau mai puțin bună sau de multe ori proastă, da, nu de multe ori. Iei 1000 de decizii pe zi, să zicem. Evident că iei și o grămadă de decizii proaste, dar e esențial că nu le iei pe alea esențiale. Deci dacă aș fi realizat la momentele respective care era decizia cea mai bună, sigur aș fi luat-o. Dar nu există regrete pentru ce n-am făcut. Având și cum să zic, conștientizând faptul
că în business, ca în orice altă activitate, totul e foarte dinamic, trebuie să te dezvolți permanent. Uitați ce se întâmplă de când a început globalizarea. Noi nu mai suntem concurenți cu companii similare din România, protejați de granițe, protejați de taxe vamale, care să facă imposibil ca cine știe ce alți concurenți din alte țări să nu aibă un preț competitiv pe piața românească. Nu, de când a intrat globalizarea, de când s-a instaurat globalizarea, practic noi ne concurăm cu toți de pe peste tot. Asta face ca să fii nevoit să te dezvolți, să inovezi, să dezvolți permanent, să îmbunătățești permanent. Nu faci asta, mâine e altul care ți-a locul. Clar. Deci asta este prezentul, asta e viitorul. Da, emblematicii pufuleți Gusto sunt o constantă în piață de foarte mulți ani. De-a lungul timpului, produsul a fost promovat prin campanii deosebite, cum nu s-a mai făcut până atunci. Credeți că succesul pufuleților Gusto, pe lângă tehnologia unică patentată de producerea lor, se datorează și acestor campanii atipice? Orice lucru pe care îl faci influențează într-un fel sau altul. Am făcut o campanie atipică, așa am crezut la momentul respectiv. Nici astăzi nu pot să spun cât a fost pozitiv și cât a fost negativ. Am avut la spoturile acelea premiate internațional ca și creație publicitară, am avut premii pe tot globul, dacă nu mă înșel. Campania noastră a fost prima campanie publicitară românească care a luat Leul de Argint la Cannes. Ok, după noi au venit și altele, cred că sunt și premiul Leul de Aur la Cannes. Dar noi am spart gheața și în ceea ce privește o campanie publicitară. Nu-mi dau seama dacă aia a fost sau n-a fost un real succes, pentru că părerile au fost împărțite atunci. Dar cu timpul, în moment ce dumneavoastră vă aduceți aminte de acea campanie, înseamnă că undeva a rămas ceva memorabil. Când rămâne ceva memorabil, sigur, da, deci sigur ajută. Într-adevăr, da. Știm că în anul 2022 compania noastră a realizat investiții de 10 milioane de euro dedicate creșterii calității produselor Gusto. Cât de importante considerați că sunt investițiile majore în dezvoltarea unei companii? Investițiile trebuie să fie permanente. Dacă până anii 2000 puteai să spui că tehnologia ta pe care ai implementat în companie va fi valabilă în următorii 50 de ani și nu era o minciună. Astăzi nu se mai poate vorbi despre așa ceva. Dinamismul este foarte mare în orice industrie și nu vorbesc acum numai de industrie alimentară, în absolut orice industrie. Repet, e tot o consecință a globalismului. Tu ai făcut ceva, imediat concurența de pe tot globul observă ce ai făcut tu, unii își dau seama, alții nu își dau seama, altora le vin idei, plecând de la ceea ce ai realizat tu, încep să facă și ei dezvoltări și atunci e ca o scară care tot crește. Tehnologia se schimbă de la o zi la alta. Anumite lucruri rămân constante. Adică dacă ne uităm, sunt produse care produsele cele mai vândute sunt produsele clasice. Dacă vorbim de pufuleți, vorbim de pufuleții cu sare, reprezintă peste 70%. Dacă vorbim de cele mai vândute chipsuri, vorbim de chipsurile sărate. Dacă vorbim de băuturi carbogazoase, cel mai vândute sunt cele cola. Ok, poți să mai ai 1 milion de gusturi. Dacă vorbești de înghețată, vorbești de înghețată cu vanilie, care e 70% din piață. Deci poți să mai ai încă 1000 de tipuri 1000 de gusturi de înghețată, 70% rămâne înghețata cu vanilie. Când a fost inventată înghețata cu vanilie? Probabil cu vreo 100 de ani în urmă. Deci să înțeleg că consumatorul nu este atât de deschis către... Da, sau vrea aventură, dar se reîntoarce întotdeauna la... E o modă, da, așa, ca modă. Știi, ca și în moda vestimentară. Adică clasicul rămâne clasic, da. Și deci observați ușor.
Apar 7000 de feluri de chipsuri, dar chipsul cu sare rămâne lider. La fel la noi la Pufuleț. Am vorbit și de alte domenii, ca să nu nișăm atât de mult pe produsele noastre. Sunteți una dintre cele mai mari companii din această zonă. Care au fost efectele asupra economiei județului Prahova? Presupun că ați creat locuri de muncă, Da, bine. contribuiți Da, la... putem da răspunsul Deci standard. ar trebui Eu aș să vorbi de aibă altceva. un Da, efect. bineînțeles. Suntem plătitori de impozit. Compania este considerată companie mare și suntem trecuți la mari contribuabili. Asta vin datorită impozitelor pe care le plătim. Bineînțeles că sunt și componenta socială, oamenii angajați de compania noastră direct, oamenii care capătă un job de muncă prin colaborarea cu compania noastră și dezvoltarea pe orizontală care se face în jurul acestui produs, dar partea faină pe care am realizat-o noi cu Pufuleții Gusto, cred că e următoarea. Noi suntem primul brand românesc din industria alimentară românească, națională, recunoscut ca brand în mari retailer și în piețe din peste 40 de țări. Adică o să vedeți nu o să vedeți, ci vedeți deja Pufuleții noștri listați ca brand național românesc Gusto în mari retailer din Europa, America, Japonia, Orientul Mijlociu. Acest lucru a făcut ca atenția străinilor, companiilor din alte țări către produsele românești să se deschidă, să dispară barierele pe care noi le-am, sau o parte din barierele pe care noi le-am întâmpinat. Vreau să zic că acum 15 ani, 20 de ani, când făceam primii pași în exportul de Pufuleț Gusto, dacă spuneam că suntem în România, ni se închidea telefonul în nas, nu se răspundea la faxuri, mail-uri ce era pe vremea aia, abia dacă reușeai să te întâlnești cu un buyer de la vreo rețea mare, numai datorită faptului de în România, ok, deci voi sunteți producător de mâna a treia, nu aveți standarde, nu faceți calitate, nici nu ne putem risca să listăm produsele, nu are sens să stăm de vorbă. Prin succesul pe care l-am avut noi, în faptul că pufuleții noștri s-au așezat în primele locuri în categoria de snacks-uri prin toate țările unde ne-am dus, în toți retailerele în care lucrăm, asta a făcut să fie o deschidere mai mare către produsele românești și avem exemple în care datorită nouă și alți producători români au putut să vândă. Deci, de aici aș vedea marele beneficiu. Ok, salariați, economii, impozite, de așa, dar faptul că reușești să deschizi ochii unei întregi lumi asupra țării noastre și asupra produselor noastre. Deci, practic, nu ne mai raportăm numai la județul Prahova, ne raportăm Eu aș vorbi de România, eu aș vorbi de noi ca români și nu de românii prahoveni, românii brașoveni, românii bucureșteni, ci români ca români. Da, compania Phoenix este lider pe piața de pufuleți cu brandul Gusto, asta deja știm, dar are în portofoliu și alte tipuri de snacks-uri. Credeți că mai este loc de inovație în acest segment sau nu? Spre exemplu, piața globală pentru batoanele de tip fitness a fost evaluată în 2020 la aproape 3 miliarde de dolari. Analiștii prognozând pentru piața europeană până în 2027 o creștere de 7,3%. Credeți că mai e loc de inovație? Pot apărea produse noi? Aș răspunde cu o întrebare, dar răspundeți repede așa. Da. Câte sortimente de pufuleți credeți că avem în clipa de față în portofoliu? Ziceți un număr repede. Nu știu, 6. Sute. Oh! 600 de sortimente. Am nimerit ceva. Asta a fost aproape, dar au lipsit 594. Dar prima cifră ați ghicit-o. Deci nici eu nu mi-aș fi imaginat când am făcut primii pufuleți că putem să ajungem la 600 de sortimente diferite, niște gusturi, forme, texturi incredibile și cu cât
dezvolți mai mult, cu atât încep să-ți vină și mai multe idei. Știți? Una e să te focusezi pe un singur sortiment, am pufuleți cu sare, dar imaginați-vă, de exemplu, că am făcut pufuleți cu glazură de cacao. Noi avem în piață să vând extrem de bine, noi am numit ciocoleți. Bun, dar după asta am făcut ciocolată adevărată. Dar după ciocolată adevărată am pus pe ea alune, dar după ce am pus alune am pus și cocos, dar după aia am mai învelit într-un stat, dar după aia am făcut un pluț cu alună, cu pastă de alune sau cu cremă de vanilie. Iată cât poate să explodeze imaginația și cum se... Ar fi interesant de știut și cum vin ideile de a crea un nou produs. E o vorbă românească, pofta vine mâncând. Ok, deci ideile îți vin de mers. Din experimentări, din brainstorming-uri, cum? Toate metodele. Toate metodele. Primele îți vin din... Deci, dacă întreb un designer cum îi vin ideile să creeze o anumită roche, o anumită ținută vestimentară, cum? Pur și simplu îi vin. Deci așa e el structurat, așa gândește mintea lui și pur și simplu îi vin idei. Dacă întreb un compozitor cum îi vin ideile să creeze o linie melodică, poate nu știe să o descrie, îi vin în minte. Așa, de exemplu, ne vin nouă, mie și echipei care lucrăm ideile de sortimente noi. Foarte interesant. Nu e vreo reglă. De multe ori când urmărești reguli, nu neapărat să iasă. Sau mi se întâmplă că am o idee și cred într-un produs fantastic și nu performează. Sau cred în anumite produse și performează. Deci se întâmplă toate variantele. E volatilă și piața, adică gusturile consumatorilor nu întotdeauna. Nu, ideile, nu, feeling-ul pe care îl ai. O să se schimbe situația pe măsură ce vin noile generații. Deci, generația mea de peste 50 de ani, să zicem plus 50, sunt oameni care au crescut în fabrică, au trecut pe magazine, au stat de vorbă cu vânzătorul de magazine, cu muncitorul din fabrică, cu omul, cu consumatorul. Tinerii stau pe telefoane și sunt influențați de ce zice X sau Y influencer. Acum n-ai de unde să știi dacă influencerul X sau Y are vreo anume valoare sau e un zero barat, nulitate absolută, dar influențează. Exact. Și acum, de multe ori, tendința tinerilor este să asculte ce a zis nulitatea absolută X, numai pentru că este la modă. Tendințele în piață acum, la noile generații, se vor schimba și vor fi puternic influențate de genul ăsta de influență. Modul în care gândim noi este modul în care, ok, e un produs sănătos, în primul rând. Nu e sănătos, se exclude. E un produs care e gustos, da. De exemplu, cum mi-a venit ideea să facem pufuleți dulci? Nu erau. Deci erau pufuleți cu sare, toată lumea se gândește snacks-uri sărate, asta e categoria. Să faci pufuleți dulci. Mi-a venit ideea pentru că într-o zi nu se întâmplă niciodată, ce aș mânca ceva dulce acum. Da, exact. Și într-o zi aveam poftă de ceva dulce, zicea, ce aș mânca ceva dulce. Și eram într-un magazin și am constatat că erau două categorii de rafturi, unul cu snacks-uri sărate, unul cu snacks-uri dulci. Și erau cam la fel de lungi, amândouă. Păi înseamnă că, de moment ce sunt la fel de lungi, înseamnă că cererea în piață e egală între un snack sărat și am realizat minunea, da, așa, Evrica, că noi aveam reprezentarea produselor noastre decât în partea de snacks-uri sărate, deci jumate din piață nici nu eram prezenți. Și atunci zic că ok, trebuie să ne gândim la pufuleți dulci și la categoria de pufuleți dulci. Se întâmplă să zicem idei în stilul ăsta. Ați declarat într-un interviu anterior că doriți și dezvoltarea departamentului de fructe uscate. E un trend în creștere? Da, sunt multe trenduri în creștere. Ok, părți bune în viitor. Părți bune în viitor este că consumatorii devin de ce în ce mai atenți la ceea ce consumă. Dacă, bineînțeles, nu consumă strict sub influența influencerilor. Dar, în general, consumatorii devin educați, încep să citească etichetarea de pe ambalaj. Legislația în domeniul etichetării devine din ce în ce mai
clară, din ce în ce mai aprofundată. Sunt modificări anuale, deci de multe ori de la săptămână la săptămână apar modificări în legislație și în cerințe și întotdeauna sunt duse către sănătate, către sănătatea consumatorului. De aici pot să spun că vine o tendință pozitivă despre cum urmează să faci produsele, cum ar trebui să te orientezi, ce direcții să urmărești. Da, direcțiile care sunt în trend acum sunt într-adevăr sănătatea și sustenabilitatea. Consumatorii caută produse sănătoase și produse în mod sustenabil. Da, uneori sustenabilitatea nu are neapărat legătură cu sănătatea, dar e o chestie clară. Adică, ok, se caută să se facă un echilibru între una și alta. Ai, de exemplu, vrem să mâncăm cât mai curat, cât mai natural. Da, ok, eu exclud pufuleții. Că, de exemplu, la pufuleți ai umiditate 3%. Asta înseamnă că sunt niște produse care pot rezista un termen destul de lung ambalat, nefiind un mediu umed. Dar luați ce înseamnă carne, mezeluri sau... Ok, la umiditatea din mezeluri, termenul de valabilitate e de 24, 48, 72 de ore. Da, dar lanțul de distribuție, stai așa că ai lanț de distribuție de o săptămână. Deci de când pleacă din fabrică, ajunge în depozit, se duce către magazine, din magazine se pune la raft, să vinde, nu știu ce, tu ajungi că numai lanțul de distribuție e mai lung decât termenul de valabilitate al produsului. Și atunci ce faci? Ce faci? Ok. Trebuie să-l conservi. Ok. Și atunci conservantul e conservant. Și atunci apar problema, de exemplu, produselor din carne, care trebuie conservate și trebuie să faci un echilibru cum le conservi cât mai puțin dăunător sănătății. Pentru că orice conservant e un conservant. Orice conservant nu mai e natural. Nu mai e natural, da, e chimie. Deci să ajung la anumite produse că sunt chimie pură, da. Dar nu e cazul pufuleților, da. Pufuleții Gusto, după cum ați spus, ajung în peste 40 de țări, fiind unul dintre cele mai puternice branduri de la noi peste graniță. Care credeți că e motivul impunerilor pe piața internațională? Primul și în primul rând produsul în sine. Sunt anumite produse care se impun. De exemplu, Coca-Cola. Ok, să nu părem grandoman să punem egal între Coca-Cola, un brand global uriaș, și pufuleții Gusto. Deci Coca-Cola merge lângă pufuleții Gusto. De ce nu? Nu mă refeream așa, nu, că deja apare paranoia. Dar gândiți-vă, deci cineva a inventat rețeta aia, oamenilor le-au plăcut atât de mult rețeta, indiferent că sunt în culturi diferite, adică una e cultura în Japonia, alta e în America, alta e în Europa, alta în Rusia, alta... Deci, ok, dar e un produs care s-a impus pe tot globul, indiferent de cultură. Imaginați-vă că vorbim de mititei. Ok, nu zic că n-ar putea și japonezi să mănânce mititei și românii să mănânce sushi, dar te duci într-un restaurant japonez să mănânci sushi, nu mănânci sushi ca mâncare națională. Asta va fi foarte greu să convingi obiceiul de consum al românilor să ajungă să mănânce pește crud sau am văzut pe la chinezi snacks-uri din piele de pește. Deci noi o aruncăm, adică așa la ei nu, se prăjește, se dă cu condimente și se ambalează. Și oamenii ronțe piele de pește. E snacks foarte vândut și foarte consumat în China. După gusturile, după românești, după gustul meu, ca român neauș, când am deschis o pungă de aia, am leșinat numai când mi-a venit mirosul. Da, să mai și mănânc, știi? Și la ei e mare obicei de consum, mare trend. Deci nu poți să impui piele de pește sărată să o consume român sau alte nații. Dar la chinezi aia se mănâncă, e delicatesă, e super vânzare. Dar anumite produse s-au impus. Coca-Cola s-a impus și în China. Senzația mea este că pe undeva aceleași ingrediente de succes le au și pufuleții noștri. Ingredientele astea de succes au venit din tehnologia de fabricație, pentru că pufuleți se fac pe toate țările de pe glob. Nu există țară de pe glob în care să nu fie 2-3 producători de pufuleți. Ok, au altă textură.
aceleași ingrediente, să zicem, în esență cam același. Că le expandezi de mălai, de orez, de ce vrei să le expandezi. Da, aceleași ingrediente, în teoretic aceeași tehnologie, tot extrudare, deci nu vorbim de presare, de altceva, vorbim de extrudare, dar funcție de tehnologie, produsul este diferit. Cred că parametrii pe care îi scoate produsul nostru au făcut să fie foarte, foarte apreciat în toate culturile, în toate țările și în toate culturile de consum unde ne-am poziționat cu produsul. N-am vorbit de calitate. De ce n-am zis încă de calitate? Pentru că calitatea vine ca un pas 2. Ai un produs, are niște proprietăți pe care consumatorii le apreciază și dacă tu vorbești să faci produsul ăla de calitate, înseamnă că tu trebuie să ai întotdeauna, indiferent de lot, indiferent de țara în care le exporți, indiferent de că a fost noapte, zi, iarnă, vară, când le-ai produs, să fie la fel. Deci parametrii respectivi să fie parametrii produsului, caracteristica produsului să fie întotdeauna respectată, aceeași, așa e definită o calitate a produsului. Păstrezi mereu parametrii aceia apreciați de consumatori, întotdeauna la fel, constant. Asta vine ca pasul 2. Deci ai un produs care e apreciat, pe urmă, faptul că îți păstrezi o calitate constantă, calitatea aceea cea mai bună în care a făcut ca produsul să fie apreciat, iarăși îți asigură pasul 2. Nu ți-l cumpără consumatorul din America odată, nu, îl cumpără odată și pe urmă mai vrea odată și încă o dată și încă o dată. Deci asta este cheia succesului. Dacă n-ai avea calitate, ți-ar cumpăra odată, i-a plăcut, cumpără data viitoare, tu ai dus produsul complet modificat, că ai folosit altă materie primă, consumatorul nu mai recunoaște, ce asta nu-mi place. Ce scrie gustul, nu mai iau data viitoare. Am luat o dată, a fost bună, am luat a doua. Astea sunt, de fapt, e un manual de branding. N-ai să vezi un brand mare să n-aibă calitate constantă. E de la sine înțeles. E un secret, este secretul. E o condiție obligatorie. Deci să păstrezi calitatea așa este o condiție obligatorie. Piața te penalizează imediat. Dacă tu ai fluctuații în calitate, la revedere. Ai vândut o dată, de 2 ori, dacă ai noroc, vin și a 3 ori. Dacă ai noroc. Dar a 4-a nu mai vin sigur. Cum vedeți, cum prognozați evoluția a Phoenix-Sea pe termen mediu și lung? Întotdeauna în creștere. Deci, în orice companie care nu se dezvoltă permanent, în termen mediu, sau cel mai rău caz, termen mediu, dispare. Deci, concurența, așa cum am mai vorbit anterior, concurența globală face ca întotdeauna când tu inovești ceva, a doua zi să fie observat de competiție, să-ți copieze, să dezvolte încă un pas în plus față de ce ai făcut tu și să vină cu o replică, poate de multe ori îmbunătățită la ceea ce ai făcut tu. Deci tu dacă nu te gândești, azi am făcut aici, am dezvoltat chestia asta, uite că avem succes, trebuie să fii absolut sigur că succesul ăsta prin noua tehnologie sau pe noile dezvoltări pe care le-ai făcut te protejează 2-3 ani. După 2-3 ani deja mai sunt 10 care fac ca tine. Deci tu deja acum trebuie să te gândești la următorul pas. Deci întotdeauna gândiți numai așa. Și companiile care nu au sistemul ăsta în ADN, pot să vă dau un scris, semnez și ștampilez, semnez de 3 ori, dispar. Pe termen mediu dispar. Nu știu, citisem niște studii, probabil că erau mai vechi, durata de viață a unei companii, așa, era de 12 ani. Asta e una din motivele pentru care dispar. Compania noastră are deja 32 de ani. Înseamnă că rețeta asta, algoritmul ăsta se respectă. Ce pot să vă zic? Doar să vă mulțumesc încă o dată că ne-ați răspuns la întrebări și vă urăm succes pe viitor. Vă mulțumesc frumos. Să vă dezvoltați tot mai mult. Mulțumesc! Mulțumesc din suflet pentru invitație și pentru onoarea pe care mi-ați acordat. Și noi suntem onorați.